De 7 ani luptăm împotriva abandonului școlar prin campania Clopoțelul sună pentru toți copiii. Anul acesta am ajuns cu 112 ghiozdănele la elevi care învață la școala gimnazială din Burla. Pentru a fi siguri că ghiozdanele ajung exact acolo unde este cea mai mare nevoie de ele, am apelat la sprijinul voluntarilor Salvați Copiii, care își desfășoară proiectele în comunități defavorizate. Iar pentru a strânge ghiozdanele echipate cu rechizite, am apelat la sprijinul telespectatorilor noștri. Cei peste 700 de elevi ai Colegiului Tehnic Alexandru Ioan Cuza din municipiul Suceava nu au primit încă manualele școlare și nu din vina Ministerului Educației. Bibliotecara liceului s-a pensionat, iar Consiliul de Administrație nu s-a întrunit încă pentru a desemna o persoană care să-i preia atribuțiile. Cele două școli din comuna Hânțești au fost modernizate în doar 12 luni cu bani guvernamentali. Inaugurarea acestora a avut loc în prezența preasfințitului Damaschin, episcopul vicar al Arhiepiscopiei Suceavei și Rădăuților, dar și numeroase oficialități județene și locale. Președintele ALDE Suceava, deputatul Alexandru Băișanu, a fost exclus din ALDE printr-o decizie a Biroului Politic Executiv după ce a acceptat nominalizarea pentru funcția de ministru al relației cu Parlamentul. În funcția de președinte interimar al ALDE Suceava a fost numit consilierul local Ovidiu Milici. În replică, deputatul Alexandru Băișanu a anunțat că va contesta decizia în justiție și va formula plângere penală împotriva președintelui partidului, Călin Popescu Tăriceanu. De hramul Bisericii Militare a Pompierilor Suceveni, înalt preasfințitul Pimen, arhiepiscopul Sucevei și Rădăuților, a sfințit racla de argint care va adăposti moaștele Sfântului Ocrotitor al locașului de cult, Sfântul Ierarh Iosif cel Nou de la Partus. Racla a fost lucrată la monedăria statului român și este din argint masiv. 15 preoți au oficiat Sfânta Liturghie la Biserica Ortodoxă cu hramul Sfintei Cruci din localitatea Racova, comuna Udești. Biserica a fost de curând renovată, iar de săptămâna următoare autoritățile locale vor începe asfaltarea drumului ce trece prin fața lăcașului de cult. Enoria și de la parohia Hânțești 2 s-au bucurat împreună cu parohul Basilică Gheorghiță de terminarea lucrărilor de pictură la biserica cu hramul Sfântul Dimitrie, izvorătorul de mir. Cu acest prilej a slujit la biserică episcopul vicar al Arhiepiscopiei Suceavei și Rădăuților, Damaschin Dorneanu. Fără să se bată toba, în mod oficial a fost pusă în funcțiune prima fântână arteziană muzicală cu rol terapeutic din județul Suceava. Investiția, care a fost realizată în parte din banii adunați din taxa de parcare, se află în curtea Spitalului Județean Sfântul Ioan cel Nou. După ce au aflat de pe rețelele de socializare că s-a produs minunea, sucevenii au venit să vadă cum apa colorată dansează pe ritmul muzicii de relaxare. Foresta Suceava a câștigat cu scorul de 3-2 meciul disputat sâmbătă pe terenul formației Știința Miroslava. Pentru formația antrenată de Petre Grigoraș a marcat Marin de 2 ori și Drugă. În urma acestui rezultat, Foresta a urcat pe locul secund al clasamentului. În etapa următoare, Foresta va primi sâmbătă pe stadionul Aren vizita celor de la CSM Focșani. Bucovina Rădăuți a suferit la finalul săptămânii trecute prima înfrângere din noua ediție de campionat a Ligii a III-a. Echipa antrenată de Dorin Goian și Daniel Bălan a pierdut meciul susținut pe terenul celor de la Aerostar Bacău cu scorul de 2-3. În următoarea etapă, Bucovina Rădăuți va primi sâmbătă de la ora 17 vizita gălățenilor de la Sporting Liești. Șomus Fălticeni s-a întors cu un punct de pe terenul formației gălățene Sporting Liești, scor 1-1. În urma acestui rezultat, fălticenenii ocupă locul 13 în clasamentul seriei 1 din Liga 3-a cu 4 puncte acumulate în 4 meciuri. Pentru Șomus Fălticeni a marcat Julei în minutul 78. În etapa următoare, Șomus Fălticeni va primi vizita celor de la Casă Târgu Secuiesc.